Stai, am început? Let's go. Ok. Ok, bine ați venit la un nou episod de Brawl Stars. Deci, dar sper să ne pice și nouă ceva. În loc să nu ne pice. Ce mă enervează chestia asta când apare. Da. Uite, avem și aici token dubler. E bine și 70. Hai să intrăm într-un meci de Brawl Stars. Opa. Ce avem noi aici? Mega bu... Încercăm noi cu un Big Box. Hai că încercăm. Hai să facem... Facem aici 50 și hai. I'm sorry că am ales-o pe Shelly, dar faza e că e singură cu rang 9. Deci... Da. Hai să dăm un net. Cu Shelly. Wow, o să mor direct. Ok. Să vedem. Încarc foarte greu. Oh. Să vedem ce luăm. Ui, stai cum mă omoară Zmita. De-aia nu-mi place să joc cu Shelly. De-aia nu-mi place. Aoleu, snetul și cea. Clar, am ieșit pe locul 5. Măi, am aflat. Și ce am aflat? Că Shelly e Shelly. Shelly din Flying Game. Invers. Ok. No cringe. Ok. Nu stă părul, nu mi-a stat de dimineață, nu mi-a stat părul. L-am aranjat, am făcut tot ce am putut, dar na, nu stă părul. Hai mă, nu muri! Nu muri! Țăganii! Țăganii! Nu! Țăgani! Țăgani! Așa! Băi! Zici că e ziua cu... Joci foarte prost. Așa zici că e ziua. Joc ziua să joci foarte prost și alții să-i câștige. Prostii. Prostii! Prostii! Hai să mai jucăm! Nu mai suport! Nu mai suport! Înțelegeți? Nu mai suport! Măcar trece timpul foarte repede. Doamne, fer! Mima! Am văzut o eroare în Brawl Stars. Că poți zbura. Degeaba mai ții, da, ce papuc, dacă poți zbura. Nu! De cât? Doamne, de cât? Doamne fer! Ok. Bă, nu mai veniți proștii lui Dumnezeu! Omorâți-vă voi, dar nu mă omorâți pe mine. Că eu sunt eu. Așa. El trico. Mima! Ia de aici, ia niște bombe. Ia muniție. Ia, mă, nu mai fi bula în giu. Să nu mai e nimic. Ia-mi clanțele.
Băi! Băi, vino încoa! Ah, nu, nu, nu! Nu, acum! Așa, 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 așa. Yes! Ok. A venit țiganul. Nima, am găsit alt țigan! Este! A mers strategia. Așa, hai, mergi. Vedem dacă câștigăm. Ziua de alunde, că unde răm. Mă, știu că sunt puțin cringe. Am găsit moartea! Yes! Yes, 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 yes! Am câștigat. Să vedem și ce am mai câștigat. Am câștigat rang 10! Bradere! Ce-am făcut? Rang 10! Hai să deschidem și noi aici, dacă putem să deschidem. Un big box. Hai. Ok. Ok. Avem 500 de lei. Nu te cred. Hai. Uite aici. Să dăm. Să vedem ce ne pică. Ok. Avem aici. Hai să ne rugăm. Să-mi pice un brawler. Că altfel nu știu ce mă fac. 56. Na. Nu îmi pică nimic. 20 de astea. PowerPoint. Car. Și 33 pe pirchilica asta. Și mai avem doar un mega box la 150. De ce? De ce? De ce? De ce? Putea să le iau și pe Colt. Ce? Măcar îmi pica ceva de la Colt. Hai să ne vedem și noi șansele. Dacă știți cum puteți să vedeți șansele, intrați pe acesta, intrați cum deschideți. Uite, văd că mie mi-a mai crescut șansele la super rare brawler, un epic brawler și un meeting brawler. Și legendary brawler mi-a crescut. Deci, da. Deci, hai că închei și acest episod. Deci, cu voi a fost la urmă de data viitoare la un nou episod. Deci, cu Brawl Stars sau cu Minecraft. Hai, pa, brodere!